Salutare tuturor, noi suntem Atoscuting, iar astăzi vom filma încă un vlog în skatepark Herăstrău. Sperăm că v-a plăcut ultimul vlog și vrem să facem acest vlog de vreo 10 minute, nu? Da. Să-i dăm drumul. Asta vreau! Dar înainte să începem acest videoclip, am vrea să vă spunem că aici aveți un canal de YouTube, Asia Horică Gaming. Este un gamer, normal postează Brawl Star, după cum vedeți aici, toate videoclipurile lui sunt de Brawl Star. Abonați-vă și la el că face treaba destul de bună. Știe să editeze, din câte am văzut. Uitați face aici giveaway. Abonați-vă la el, dați un like. Pentru cei care vă jucați Brawl Star, probabil că vreți Brawl Pass-ul giveaway de la el, așa că dați un mesaj aici sau pe Discord și puteți să câștigați. Dar acum, haideți să continuăm videoclipul. Hai, vedeți! Urcăm pe Diu, după cum vedeți aici nu mai avem o treaptă la val. Pentru cei care nu știți. Pentru că unii dintre voi deja știu, pentru că mai vin în Herăstrău, nu sunt singurii. Bine. Păi vom începe cu un try de finger whip. Dar înainte... Oh, Andrei cu dublu whip. Ok, pentru primul try. Nu știu. Uite aici. Really, nigga? Andrei încearcă un heal. Impresionant, poate îl picați, băieți. 60 bar. Ia. 60 bar, bar. La cu bar. Bar. Mă, când a zis că ăsta de o grămadă de timp că mi-e frică de el. Frate, da. Putem să fac totul repede, dar gen... Bă, cred că azi îl trag. Bă, frate, tu mă enervezi, că nu poți să-l faci. Ascultă-mă. Ridici. Nu-l ridici la tine aici. Îl ridici undeva pe aici. Și zaci cu mâna la el. Ai dat cu mâna, ai pus mâna, ai pus mâna și ai pus la picioare la uite. Eu. Mamă, deci tocmai era un cică care urca pe, fanbox. Eu filmam și cică, boi, mi-ai dat peste mână. Doar de ăștia mai începători. În fine, avem și câțiva buni, cum ar fi... Stai că nu-l mai găsesc, poate pleca din skate. Cum era Mihai, care l-ați văzut și voi în kick-press de la el. Hai să vedem ce duc. Te-ai dus după Dec! Am filmat un băiat odată într-un skatepark, în ultimul vlog, cred. Și vine odată la noi, că ne-am mai văzut în skatepark. Și că, băi, m-am abonat la voi că am fost în videoclip. A fost tare. Hai. Hai, Tudor! Ridici? Unde-ți vine ție mâna când îl ridici maxim? Așa. De aici, de aici, așa, îți. Am înțeles? Aia zic. Apărem pe YouTube? Da? Forță. Cred că m-am uitat la canalul tău. Da, m-am uitat la canal. Ia și cum? Ha? Cum e? Bine. Păi facem vlog doar că a fost cel mai vizionat clip, să mă eu. Ce? Primul vlog a fost cel mai vizionat. Și ăsta o să fie la cât de vizionat. Al doilea. Băi, dați follow, la cum te chema? Adscuting. La Scuting. Adscuting. La Scuting. Hai că încerc și eu să nu aleg. Ce?
Wow, ăsta a fost aproape. Bravo. Mă, dar tragem la fingerul ăsta. În fine, cred că suntem în schi de vreo 45 de minute. Nu știu. Dar tragem în continuu. Ce? Deci uite pe telefon. Mamă! Băi, voi nu o să vedeți tot ce am filmat, dar să știți că până acum noi am filmat vreo 35 de minute. Cam atât și cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Dacă încă n-ați făcut-o, pentru că unii deja sunteți abonați. Așa că dacă mai vreți vloguri și să picăm finger whip-ul pe vlog, data viitoare. Pa!